Pentru români, Crăciunul nu este Crăciun fără preparatele tradiționale din carne de porc. Trăim această perioadă sub pălăria excesului, din păcate. Și spunem asta pentru că acest aliment are aturile necesare pentru a fi considerat nutrient de calitate. Depinde de alegerea fiecăruia. De exemplu, mușchiulețul de porc are doar 4% grăsime, care grăsime oricum conține acizi grași mononesaturați, similar cu cei din uleiul de măsline. O altă realitate zice că enzimele biliare, ambalate în medicamente ce favorizează o digestie ușoară, conțin substanțele active de la același animal. Și atunci, unde este problema pentru care ani de zile am pus la colț un preparat delicios? Vedeți chiar acum. Pe Dragoș Dumitrescu îl bântuie anii de dinainte de 1989. Își amintește, printre altele, de un Crăciun făcut alături de capota mașinii și de masa luată din ziar. Ne aflăm pe strada Mântuleasa. Aici puteți servi o câmpenească adaptată pentru sărbătoare, dar plasată strategic ca pe vremuri. Înainte mai te uitai și pe el să vezi ce scrie. Erau anunțuri înainte pe el. Și ăsta e un ziar, da? Și avem înăuntru, ceapa este spartă, o luăm și o spargem cu pumnul, da? Chestia asta cu câmpenească mi-a venit tot din amintiri din copilărie, când mergeam cu prietenii și puneai masa, normal, puneai pe un ziar înainte de 89, așa, mâncam ce găseai acolo, nu prea erau foarte multe, dar nu mureai de foame. În câmpeneasca pe care o vinde în restaurant are în această perioadă toate specialitățile din porc. Indiferent că e pe farfurie, în hârtie de ziar, într-un ceaun sau în vitrină, căutăm să punem carnea de porc acolo unde este locul, pe lista celor mai bune alimente. Foarte multe studii au dovedit că, dimpotrivă, consumul de carne este benefic și chiar nu este legat absolut deloc cu un risc mai mare de accidente vasculare sau de cancer. Cu atât mai mult ar trebui să consumăm, conform tradiției, carnea noastră de sărbători, carnea de Crăciun, pentru că acum avem prilejul de a mânca o carne proaspătă, neprocesată, de a mânca o carne de la animale în general. În România încă se mai cresc porcii cât de cât ecologic și atunci această carne este chiar benefică pentru sănătate. Se zic foarte multe lucruri în ultimul timp, lipsite de o bază științifică. Baza științifică spune că nimic din ce este puțin nu strică. 100 de grame de carne de porc înseamnă 200 de kilocalorii. 14 grame obligatoriu sunt grăsime, pe care doar la pui și la alte zburătoare o putem elimina. În cazul cărnii de porc, grăsimea stă brodată între fibrele musculare, nu se poate extrage. Mergem mai departe cu puțină chimie. Din cele 14 grame de grăsimi, 5 sunt saturate, 3 polinesaturate, iar 6 grăsimi mononesaturate, adică identice cu cele din uleiul de măsline procesat la rece. Contrar a ceea ce se credea, conform multor studii de date recentă, cam din 2002 încoace, au tot fost și refăcute studii care au ajuns cam la aceleași concluzii, că nu aduc deloc un procent mare de colesterol, de exemplu, de tip rău. Grăsimea de porc are un colesterol cu lanț mare, care nu este periculos și are mult HDL, acel așa numitul colesterol bun. Înapoi în laborator. Din 100 de grame de carne, 20 de miligrame sunt acizi grași esențiali, omega-3, proinflamatori. În aceeași cantitate însă avem 650 de miligrame de acizi grași omega-6, antiinflamatori. Cu alte cuvinte, un raport perfect între doi compuși chimici care înseamnă viață, ușor de găsit și în pește. Proteinele perfecte din porc sunt baza sintezei de anticorpi. Crește imunitatea prin faptul că sinteza de anticorpi se produce prin proteine animale mai ales, care sunt mult mai bine utilizate de către organism. Un singur lucru vor toți medicii: lângă bucata de carne de porc, optați pentru murături sau legume și nu pâine, cartofi sau paste.